provoci pe altcineva la dragoste și fapte bune dacă ești într-o biserică de o singură persoană. I've literally, in being here, I've had somebody tell me that they're like, well, I've been to all the churches and they're not good. You know, they all have problems. Am avut pe cineva care mi-a spus, să știi că am fost pe la toate bisericile astea prin oraș și peste tot sunt probleme. And so this is their church. I watch YouTube. Așa că biserica lor e YouTube. It's not church. Asta nu e biserică. I'm like, it's like if every church, if you can't find a church, then I always tell my kids this when there's problems, like there's a common denominator there. Tot timpul le spun copiilor mei atunci când au probleme, zic că aici există un numitor comun. De la cineva începe problemele. It's like if you can't find, it's like if you don't like Calvary Chapel, fine. There's lots of churches to choose from. You're more than welcome to find one. Just stay there. For Pete's sake, don't bounce around. Tot timpul le spun oamenilor, nu există să nu găsești o biserică în care să te potrivești. Ok, nu-ți place la Calvary Chapel, liniștit, sunt și alte biserici în oraș, doar să rămâi într-o biserică, să nu te tot duci de la una la alta. Because there are good churches here. Fiindcă sunt destul de multe biserici bune. That's the beauty of God's Asta este frumusețea trupului lui Dumnezeu. But to properly stir one another up, to come in and serve the body of Christ, and that's what it is you're coming in and you're looking how to serve. Too many times people come in and they're saying, what do I get out of church? If you're coming for that reason, you're coming for the wrong reason. It says you're to stir one another up. You're to see ways to encourage other people to serve God and other people. De multe ori oamenii vin cu mentalitatea greșită. Oare ce pot câștiga eu dacă vin la biserica asta? Sau ce primesc eu dacă mă duc la biserica aceea? Asta este mentalitatea greșită. Noi când mergem la biserică trebuie să mergem cu gândul acesta. Ce pot să fac eu în această biserică? Ce pot face eu pentru a sluji trupului lui Hristos? The church is not to be a spectator sport. It's not to sit on the sidelines while your team plays and say, "Yay, team!" Or paint your face or something like that if you're a Stour fan. I mean, that's not what church is. Biserica nu este ca un spectacol acesta de sport, o competiție sportivă unde te duci și faci doar galerie. Ei, echipa mea, ei, Calvary Chapel, și te vopsești așa pe față și iei tot felul de sunători și cu petarde. You to be a part of it. Trebuie să faci parte din această echipă. Next reason is that because Jesus has a special relationship with his church. Următorul motiv este că Iisus Hristos are o relație cu biserica lui. He calls it his bride. O numește mireasa lui. You know, and his bride is imperfect. Și mireasa lui este imperfectă. It has many failures. Are foarte multe eșecuri. It makes mistakes. Face greșeli. You know, it's like a whole bunch of people that got a lot of problems. E o adunătură de oameni cu multe probleme. But he never once does Jesus say, "That's not my bride." Dar niciodată Iisus nu spune, asta nu e mireasa mea. Because of all the failures and all that stuff. He never once does he's just like, oh. Datorită tuturor eșecurilor și tot ceea ce facem, noi niciodată Iisus nu întoarce capul și zice, nu-i cunosc, nu-s a mei. No, he loves his bride. El își iubește mireasa. And he's committed to her. Și este devotat miresei lui. And he wants to redeem, he's continuously redeeming her. Și în mod constant o răscumpără. And he wants all of his children to be a part of his bride corporately. Și el dorește ca toți copiii lui să facă parte din mireasa lui. Because să facă parte din această echipă, din această adunare. There's something special that happens when the church meets corporately to worship Jesus. Fiindcă este ceva special atunci când biserica se adună ca un grup să-L slăvească pe Iisus. You see? And you can't understand something. And I've said this in the past, but this is just bears repeating, is that for a person that says, well, you know what, I love Jesus, but I don't like the church. Mai spus asta în trecut și spun și acum, pentru o persoană să spună că, ok, eu îl iubesc pe Iisus, dar nu mă duc la biserică sau nu-mi place să merg la biserică. Think about what they're saying there. Gândiți-vă ce spune prin asta. I like to hang out with Jesus, but I hate his wife.
Îmi place să îmi petrec timpul cu Isus, dar nu-mi place de soția lui. You know, okay, just think, husbands, think about it this way. Gândiți-vă soților în felul acesta. If you had a friend that said that to you, Dacă ați avea un prieten care v-ar spune asta, what are you going to do? ce ați face? Fine, we're not hanging out then. Ok, nu ne mai, You know, it's like, nu ne mai întâlnim. like you can't like me and not like her Nu poți să îți placă de mine, dar să nu-ți placă de ea. because I like her Fiindcă mie îmi place de ea. a lot. Foarte mult. And honestly, think about it. It's like, what is that saying? Think about if a person is trashing your wife, what are they saying about your choice? Gândiți-vă, dacă unei persoane nu-i place de soția ta, atunci ce spune asta despre tine? Ce spune el despre tine? You could have done so much better. Puteai să faci o alegere mult mai bună. It's like, no, I love her. Nu, asta este alegerea mea, eu o She's iubesc. perfect E perfectă for me. pentru mine. And that is a lot of times what people do when they don't want to. It's like, well, you know, I like Jesus, but I don't like the church. It's like, you know what? You can't have it that way. De multe ori oamenii fac lucrurile acestea, îți spun, ok, eu îl iubesc pe Isus, dar nu-mi place să merg la biserică. And then the last thing we're going to look at this is that to not meet corporately, it's unhealthy. Să nu ne întâlnim la biserică ca un grup este nesănătos. Because you can't say I love Jesus and I hate people. John talks about that in his Fiindcă nu letter. poți să spui îl iubesc pe Isus, dar urăsc oamenii. Ioan vorbește asta în epistola sa. We are to stir up one another. And it's like Jesus says, I want my body together. I want them working together because there's something valuable that happens with all that imperfection and chaos and everything else. He says, you become more like me because I use you to rub against each other and knock the edges off. Se arată bine. Sorry, did you fall asleep? Da. It's okay. Okay, something amazing happens Se întâmplă ceva minunat atunci când ne întâlnim toți împreună. in the church. În biserică, toate aceste imperfecțiuni, zice Iisus că ne frecăm unii de alții și ne rotunjim acestea, ne șlefuim unii de alții aceste colțuri care le avem. When people get together that are imperfect and working on their problems and they rub against each other and it's like and you serve each other and you work through those things. Atunci noi ne slujim unii pe alții, rezolvăm toate aceste probleme care le avem. Because it makes you more like Christ. Și asta te face să fii din ce în ce mai mult asemeni lui Isus. You know, we were up on the mount. We were up obviously on the mountain, and it was amazing to see these stones that were sticking out. I don't know what the word for it would be in Romanian. Who's? Oh, they're all gone. No, you know the white stones. Cum What se were those numeau called? pietrele alea albe? I know what it is in English. I don't know what it is in Romanian. Marble. Marble, Marmură. I think it was more like quartz, but Quartz. what was amazing to me is that you're hiking up through this stuff, and I've never seen so much ever, not even in the States. Când te duci acolo prin locurile respective, îți vreau că nu au văzut niciodată așa de multă piatră de genul acela, nici măcar în state. And you're walking along and you got all this color, and then all of a sudden just boom, like bits of snow, but it's not snow, it's these boulders of this white stone. Și vezi peste tot, sunt o felul de culori și dintr-o dată sunt așa pete mari ca și cum ar fi zăpadă, dar de fapt nu este zăpadă, că sunt acele pietre albe. It's amazing to look at. E minunat să vezi lucrurile But acestea. in that stone, it's amazing because you'll see the white, and then there'll be striations of normal looking stone, and it's just layered. Și în acea piatră vedem că sunt straturi albe și pe urmă tot felul de stratificații de piatră normală, iarăși acea piatră și tot felul de pietre diferite. And as you look at this stone, they're smooth. Și dacă te uiți așa la acele pietre, sunt foarte fine, sunt rotunjite, sunt finisate. And it's like, how did that happen? Și te gândești cum s-a întâmplat asta? Weather, Vremea, snow, zăpadă, just a lot of wear and tear. toate aceste schimbări de vreme. And what it does is it takes all those sharp edges on that Ce stone se and it întâmplă? just Toate acele margini grinds it off. ascuțite devin rotunjite, devin finisate. And what you're left with is something that's very smooth and very beautiful. Și îți rămâne ceva foarte fin și foarte frumos. And that's what God does Și asta face Dumnezeu in cu a noi church.
într-o biserică. is that he takes all those rough edges and he grinds them off. Ia and then toate what you're aceste left with margini tăioase ale noastre și le rotunjește, le finisează. is a bunch of beautiful stones. Și tot ceea ce rămân sunt niște pietre frumoase, finesate. Without all of that, Fără toate astea, you don't get the end result. nu poți să obții acest rezultat final. And so you need it. Așa că avem nevoie de And biserică. Jesus knows that you need it. Și Iisus știe că noi avem nevoie de asta. And that's why he put you in a church with a bunch of other De people asta with te-a problems pus- and difficulties and all De that asta te-a stuff. pus într-o biserică cu o grămadă de oameni care au tot felul de probleme și imperfecțiuni. I'll finish with this. Voi termina cu asta. When you're going through difficulties, Când treci prin dificultăți, remember what the author writes here. adu-ți aminte ceea ce a scris autorul aici. Draw near to God Apropiați-vă de Dumnezeu boldly. cu încredere. Hold fast to Christ. Rămâneți neclintiți pentru Hristos And don't neglect community. și nu neglijați comunitatea din biserică. That is how you get through storms. Așa puteți trece prin furtunile vieții. Nothing else will. Nimic altceva nu va funcționa. Okay? Let's pray. Să ne rugăm. Dear Heavenly Father, Lord, I just thank you for this morning. Dragă Tată, îți mulțumesc pentru dimineața aceasta. Thank you, Lord, for just an amazing day yesterday. Îți mulțumesc, Doamne, pentru o zi minunată care a fost ieri. Pentru ziua minunată ce a fost ieri. And I pray, Lord, that we wouldn't be those that just know stuff, God, Mă rog, Doamne, ca noi să nu fim doar aceia care știu anumite lucruri, but that we would prayerfully, Lord, just apply these things. ci să aplicăm toate lucrurile acestea, Doamne, And I în pray, viața noastră. Lord, I pray for those in this room, Lord, that maybe they've never had a personal relationship. Mă rog, Doamne, pentru aceia din această încăpere care nu au avut o relație personală cu Tine încă. And maybe they're afraid of what it's going to cost them. Poate că le este frică de ceea ce îi va costa. Lord, I pray, God, that you would show them, Lord, how much they gain. Mă rog, Doamne, ca Tu să le arăți nu ceea ce pierd, ci cât de mult au de câștigat din asta. I pray this in your name. Mă rog asta în numele Tău. Amen. Amin.